Gata, tăticu. Băi, mă, titelele. Ce vă stiu aici, bă, mă, titelele? De tine, mă, titele aici. Băi. Ia. Ia ce vedem. Ce facem noi, tăticu? Ia. Ia, mânicică. Ne-am ridicat un picuț. De acum ne-am dus și înapoi, când noi obosim repede, tăticu. Ia? Ține-mă titele aici, băi. Țin-cu-le. Hai, funduleț, hai. Așa. Oa, pasică. Noi suntem în funduleț, măi. Unde stai că vezi tu ei? Da. Ce mai băiatul să spune? Opa! Așa-i pații băiatule? Opa! Ia să vedem noi cum se vede băiatul. Alex! Da, ține-mi titela aici, tătică.